Sunt împreună cu Maxim. Salut și bine am găsit la un nou episod de Skywars. Sunt o de fantastică lor de epic. Hai, eu iau pe aici în mijloc, voi las pe părțile alea două. Nu cu mine, Danny! Fiecare pe partea lui. Știu. Și stați-mă cum și spargeți-l. Mamă și mai de viață. Și eu tot What the fuck și mapa asta? eu am murit, deci... Deci asta era viața mea. Oh, trebuie să crezi pe scară, fii atent și... O, s-a venit diamond din prima. Băi, era mapă! Haide, bă, intrați. Trebuie să aterizați pe scară. Du-te, mă! Telefonul meu mare să te... Era să cad din mapă fără să vreau. Nu mergi să cadă nici care. Hai să se vede că la maxim de asta. Băi, eu tot... Am găsit un stand Hai mă, care de... e geamuri. Haide. Întrebare, avem chip... Nu, nu le lua Alex. Eu mă duc pe alta. La mine. Stare, vină cu pace. Pa, mor, frate, mor. E tot ce se vede. Bă, dă-te dificulty 0. Că eu tot mor. Gata, Da dificulty 0. da. Am 2 golden apple-uri. Eu la nimica, nu trebuia să ce fără noi. Băi, eu mor. Nu știu ce are. What? Băi, cine dă? Eu n-am dat. Eu nici nu cu voi. Eu deja... De s-a venit pe insula ta. Bă, dar să o crezi tu că eu sunt deja pe plecat pe altă insulă. Aua, dar nu pot, nu cad din apă. Când o să ajung eu tocmai, când o să fiu eu pe insulă, eu nu o să mai am niciun item. Asta e ideea. Gata, mă. Unde a căzut până și pe sticla aia, nu, și tot am venit. Și bine. Căsuță. Băi, tu ce-ai găsit în aceasta? Am găsit ceva. Nu faci ce-am găsit? Faci ce? Nu, chiar am murit. Dennis, ai full diamond. Ei, eu nu sunt nimica. Eu de-abia acum m-am pus și acum am găsit. Nu copii, nu dragii mei. Băi, n-am voie să mă uit o frână. Bună ziua, mapa am găsit la un episod din Minecraft, ce trebuie. Bagab. Am 5 golden apple-uri. Bine. Suntem în mapă și o să facem un fel de intro. Fantastică, ce cauți pe mapa, pe aia mea? Nu spata. Cum e pe mea? Nu spata. Sunt pe alta. N-am prins gara. Am luat și noi la map și altele. Sper că nu veniți. Vă rog, nu veniți. Stai un pic, George. Nu mai dau un pic, că am pus lavă. Păi iau-o. Dar nu dai în mine. Dar ce nu dai? Ce? Dacă eu am fost pe 2 mape până acum. Să dai voi. Bă, da? Până nu venim și noi. Băi, Ai noroc că nu e încercat arcul. este nervant. Bă, nu, n-ai spus bine, George, eu nu te cunosc. Da. Ce este mai așa acolo? Da, Mai faci ceva? De ce dai în mine? Stai să vezi că te omor. De ce ești rău cu mine? Eu nu vreau să dau în tine, dar tu de ce dai în continuare? Copii, vă spun ceva? Ceva foarte mișto. Ceva mișto.
Bă, mapa nu-i bine gândul. Poți de cât de mici acolo, n-am ce căuta acolo. Nu mai să veam, o să vii încercat cu stane și... O, ce mult dai, mă, de încercat! Mersi pentru mere, mersi pentru tot. Stai că m-am prins. Pentru că mai vine la mine. Oh, tu mă trebuie să spargi asta și gata. Unde e George? Am un Alex. Dacă îmi dai armură de diamond, îți dau un măr de aur enchantat. Alex, îți dau eu dacă îmi dai. Nu trebuie am două. Eu am 3. Heroina, și mă duc eu cu pelul de azi, vă mulțumesc. Mi-am găsit armură full down, full... Urc pe lavă, urc pe lavă, urc pe lavă. Și-am găsit din nou. Nu, voi cădea de aici. Nu te uita în mijloc, George. Scuzați-mă, eu vrei să foarte enervant. Taci. Nu aud. George! Dacă aș fi în locul tău, aș fugi cu mine. De ce? Ce-ai făcut acolo? Ce-a pus? Cine a speed? Am eu apă dacă vrei să vin. Cine a invisibil? What the fuck, te-ai făcut invizibil? Speed. Ce? Dar ce fac asta scrisă? Nu știu. Mulțumesc de XP. Atât. Am uitat. Nu-ți intra în mijloc. Nu mai știu. Le-ai oprit, adică ai făcut căută. George, dacă aș fi în locul tău, n-aș veni în mijloc. Însă, dai mă, dai o problemă. E când a dat. Dacă e mai mult de 5 minute, nu le știu. Nu, nu. Alex! Bă, nu trage în mine. Nu, da. Trebuie să ne se spune normală. Bine, cum fac? George, timp? Hai că eu am armură full diamond și sabie Eu am diamond. full diamond încercat, mă de aur încercat și sabie încercat, așa. Tot ce crezi eu am? Și scriu. Să dea cineva o încărcătură. Oh my god! N-ai canal din full. Dar ce avem noi aici? George, n-am canal din full. Dare! Și nu poate Ei, Uite, băi, uite cum are. Uite, ăsta e. Uite, am apăsat pe el. Asta Vreau să văd. George, uite la că lasă limbele. 2, 3. Da. De ce te spui să văd? Eu am Fire Aspect 2, Sharpness 5 și Knock Break 2. Da, cu Infinity. Am Punk, Flamă, Punk, Power 5, Power 5. Și Ăla Infinity. am și eu. Ce armură ai? Era, adică... Ești în mijloc. What the fuck, de ce da foc? Pentru că eu da. Oh my god, de ce? Bă! Bă! Am pus 30 ceva de minute deja. Tot unde ești? Ești rău! Ce? Mi-a dat foc. A dat cu apă în mine. Eu? Ești rău? Eu? Da. Eu am am doar că Vin și eu pe mapă. nu-mi consum săgețile.
Înainte vrem. Oh my god. Am găsit și o porțiune, Alex. Cum dispare Victor? Unde ești, Alex? Mai vrea să faci Iai! A venit cam fire resistance. Uite, uite. Magie. Pam. Au. Căcat! Unde ai ajuns? Unde ai ajuns, mă? Da. Ah, Hai să pleci unde e. Mor. Adu-te! Uite bă tu. Dar cum se numește videoclipul meu? Am găsit diamant. Vino alea, că pauză. A, ce scrie acolo și așa? Nu. Ce scrii tu? bă, nu hai da. Nu știu mă pentru asta. Bă, dar eu n-am nimic. Cum facă să spun asta? Cu plăcere. Cum facă să spun asta? De la mine, cred. Ah, de cum? Nu înțeleg. Du-te, bro. Alexe, Da. bă, ce mai vrei să faci? Uite, apăs pe ăsta și uite, mi-apare X. Alex. Băi, Alex. Da, nu e acasă. A, vină ea. Bine, dă-mi încărcătorul. Tău. Acolo. Acasă de apă! Atâta asta. Oh, l-am omorât. Dar să rămân aici unde ții. Nu. Asta. Cam atât a fost pentru episodul de azi, eu sunt Maxim Debut și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!